Bine v-am găsit! Numele meu este Nicolae Hulpoi și sunt autorul cărții Fermoarul Cerului, în care povestesc experiența mea de vindecare prin postul doar cu apă. Eu sunt teolog, doctor în științele educației și inginer horticultor, iar acesta este primul meu clip pe YouTube și, cum nu prea știam cu ce să încep, mă gândeam să lecturez ceva prima oară. Dar i-am întrebat pe prietenii mei de pe Facebook ce preferă, un capitol din Fermoarul Cerului sau poate ceva din cartea la care lucrez în prezent și despre care am mai adus vorba în postările mele. Cei mai mulți au optat pentru a doua variantă, pe care o accept cu plăcere. Capitolul se numește Veți afla la momentul potrivit. La începutul postului mare, tânărul monah Hristofor se gândi să încerce până la Paști o formă nouă de asceză, pe lângă postul obișnuit pe care îl practica în toată obștea. Mănăstirea în care trăia deja de 5 ani era una tânără, înființată după 1990, cu același stareț de la începuturi, care prin bunătatea și înțelepciunea sa atrăsese în jurul său vreo 35 de monahi. Atmosfera în mănăstire era una rară, de autentică familie spirituală, un duh de pace și bunăvoință învăluia locul. Cineva chiar spusese odată despre acel loc, iată, în sfârșit, o mănăstire cu călugări fericiți. Însă, dincolo de aparențe, viața călugărească are ispitele ei, iar călugărul, în special cel tânăr și sănătos, mai presus de orice, e groaznic și fără încetare chinuit de ispita curviei. În cei 5 ani de mănăstire, starețul, care era și duhovnic, îl inițiase în tainele înfrânării, iar Hristofor își înțelegea acum cu totul diferit sexualitatea față de momentul în care venise din lume. Era unul dintre cei convinși că dorința de femeie poate fi convertită în eros orientat numai spre Dumnezeu și chiar trăise perioade de liniște în care mintea rămăsese netulburată de dorințele cărnii. În special, lucrurile se schimbaseră după ce hotărâse să renunțe la smartphone, din care observase că îi veneau incitările erotice și nu de la femeile care vizitau mănăstirea. Însă după ce a renunțat la smartphone, după o vreme de pace, a început să le privească altfel pe fetele și femeile care vizitau mănăstirea. A început să le remarce cum nu mai făcuse de când intrase în mănăstire. Astfel că se întâmpla ca uneori, după 2-3 săptămâni de abținere, să fie răpus de un zâmbet sau de inflexiunile dulce ale unui cuvânt oarecare, rostit de o femeie, ce nici măcar nu era adresat lui. De asta, în acel post mare, se hotărâse să încerce o asceză mai deosebită și să-și închidă toate simțurile prin care incitările erotice pătrundeau în ființa sa. În primul rând, a înțeles că trebuie să-și păzească ochii, așa că a decis să nu privească pe nimeni în ochi cât ține postul mare, iar când trebuia să traverseze curtea mare, în drum spre biserică, își înfigea în urechi dopuri ca să nu pătrundă în urechile sale ceva ce nu și-ar fi dorit să audă. Planul său a funcționat de minune și nimeni nu și-a dat seama de ceva. În definitiv, nici nu avea ce da de bănuit, pentru că oricum pe durata postului, convorbirile dintre călugări nu erau recomandate, iar viața se reducea la slujbele bisericii, o masă pe zi și ascultări, adică micile treburi pe care trebuia fiecare călugăr să le facă. El alesese să lucreze la atelierul de tâmplărie, la vopsit, unde putea să stea singur într-o cameră cu mintea sa, pe care se străduia să umple toată ziua cu rugăciunea Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă, ce o repeta în buclă de mii și mii de ori. După câteva săptămâni, a început să simtă că în ființa sa se petrece ceva nou, că încep să se zărească roadele ascezei sale. O liniște și o pace cum nu mai cunoscuse înainte îi inundaseră mintea. Simțea pentru prima oară că gândurile din mintea sa
atâtea câte mai puteau încăpea pe lângă rugăciunea pe care o rostea fără încetare, îi aparțineau și nu-l mai atrăgeau în direcții nedorite. În acel post a simțit primăvara ca niciodată. Venirea căldurii și transformările zilnice ale naturii îi atingeau sufletul într-un mod nou. Simțea și el că se înnoiește pe dinăuntru, odată cu pădurea din prejurul mănăstirii. De asemenea, slujbele postului mare i s-au părut mai frumoase ca oricând și îi se părea că pătrundeau diferit în sufletul său. Le înțelegea mai bine de parcă sufletul său atinsese frecvența lor. Dar în momentele de pace, când nările se desfătau cu aerul proaspăt al primăverii, iar mintea sa era ca un cer senin, îi se trezea dorul să privească iarăși ochi de om. Dar imediat alunga acest gând și îl considera o ispită care încerca să-i răpească liniștea pe care o dobândise. Trăia zile de pace, în care, pentru prima oară, pe o durată atât de lungă, nu mai era mistuit de dorința sexuală. Descoperise și se convinsese că acest lucru este posibil. Deși era conștient de pericolul pe care autosuficiența și slava deșartă le pot aduce, dar tot nu-și putea stăpâni un gând care îi zgândăra mintea. Oare ce va simți când va privi iarăși o femeie în ochi? Postul mare era pe final și intrase în faza cu slujbele cele mai intense, cele din săptămâna mare. În acel an, Paștele urmau să cadă la început de mai. Afară era deja cald, iar inima sa, ca niciodată înainte, rezona cu drama durerilor îndurate de Hristos pentru mântuirea oamenilor. Simțea ca Hristos. Gândul de mulțumire că planul său a funcționat atât de bine creștea și mulțumirea pe care i-o aducea concura cu bucuria care crescuse în sine pe durata postului. Însă în Joia Mare s-a întâmplat ceva ce nu ar fi putut prevedea și care i-a dărâmat toată truda de aproape 50 de zile. S-a întâmplat tocmai la denia celor 12 evanghelii, care rememorează patimile și omorârea lui Hristos. Cum stătea prosternat în absida stângă a bisericii, ghemuit cu camilavca pe cap, înfășurat în pânza acesteia ca într-un cort, simți un suav val de parfum care îl săgetă în creier și, din poziția ghemuită în care stătea, a întors capul, iar prin pânza camilavcăi a văzut la capătul unor blugi cea mai frumoasă gleznă de femeie, prinsă în niște sandale simple din curele de culoare verde crud, precum pădurea care înconjura mănăstirea. Camilavca i-a căzut de pe cap, a prins-o cu o mână, iar în dorința involuntară de a privi chipul acelei ființe, și-a răsucit capul ce stătea la o palmă de genunchi și s-a uitat în sus. De la o înălțime ce părea la fel de mare ca cerul, l-au privit cei mai scoditori ochi verzi de pe cel mai frumos chip îmbrobodit pe care îl văzuse vreodată. Femeia aceea, care aștepta să ducă un pomelnic la altar, l-a privit doar o secundă și, înțelegând că l-a stânjenit cumva, s-a dat câțiva pași într-o parte. Totuși, pentru Hristofor, parfumul, glezna, ochii a fost suficient să-l zvântle în hău. Nu a mai auzit nimic din denie și la final a mers țintă în chilia sa, unde s-a întins în pat și a încercat să adormă cât mai repede. Dar ochii aceia verzi erau peste tot și răscoleau usturător ființa. A adormit, însă demonii dorinței i-au trezit fantasme și întâmplări din viața sa trecută, iar în timpul somnului a pățit ce nu mai pățise din adolescență. Dimineață, în Vinerea Mare, s-a trezit foarte tulburat și, nemișcat, a privit vreun ceas în tavan, urmărind traseul micilor fisuri din tencuială. Deodată s-a ridicat, s-a îndreptat spre baie și a făcut un duș, deși își propusese să nu facă în săptămâna mare pentru a nu se tulbura de propriul corp. A dat drumul apei reci și a stat așa până s-a învinețit
și tremura precum câinele la injecție. Dar în mintea sa, gândurile erau fierbinți, insuportabil de fierbinți. A dat apa la cald și a făcut ceea ce apoi l-a umplut de rușine și dezgust. Toată ziua a zăcut în pat, iar seara nu a mers la denia prohodului. Se simțea bolnav, mai ales cu sufletul bolnav. În ziua următoare, în sâmbăta Paștelor, starețul i-a remarcat absența și a trimis vorbă printr-un frate să vină la stăreție. Fratele a mers la chilia lui Hristofor, a bătut la ușă, i-a transmis mesajul, dar niciun răspuns. Starețul a întrebat de el la bucătărie și la atelierul de tâmplărie. Nu-l mai văzuse nimeni de la denia de joi. S-a dus apoi direct la chilie. Hristofor, în numele lui Hristos, Mântuitorul nostru, deschide! După câteva clipe s-au auzit dușumelele scârțâind sub greutatea pașilor care se îndreptau spre ușă. S-a auzit încuietoarea, iar Hristofor a apăsat clanța și a întredeschis ușa. Starețul a intrat în chilie, văzându-l pe Hristofor în pielea goală, cu părul despletit, doar în boxeri, îndreptându-se spre pat, vârându-se sub pătură și ghemuindu-se cu fața la perete. Starețul s-a apropiat, s-a așezat pe marginea patului și a privit câteva minute la părul încă tot negru al celui ascuns sub pătură. Ai crezut că vei reuși ceea ce numai cu ajutorul lui Hristos se poate reuși, rupse starețul tăcerea. Te-ai crezut mai deștept ca dracul și că îl poți umili cu virtutea ta. Ai uitat că pe dragi numai cu smerenie ai poți umili. Ai crezut că problema e la ceilalți și dacă te însingurezi și nu mai privești pe nimeni în ochi, vei zidi o cetate de nepătruns în jurul tău. N-ai știut ce spune Sfântul Isaac Sirul, că în fiecare dintre mădularele trupului acesta se află un farmec și omul are război mare din pricina lor. Poate că tocmai dracul te-a ajutat să-ți duci cu încredere planul de virtute, dar a plănuit încă de la început să te jefuiască la final. Să știi totuși că ultimul cuvânt în lumea aceasta nu l-a avut și niciodată nu-l va avea dracul, ci Dumnezeu și omul. Și nu uita, frate și prieten drag, că Hristos nu este al celor perfecți, ci al celor stricați și căzuți, dar capabili de metanoia. Hai, ridică-te și pregătește-te de bucuria cea mare. Înainte de a se ridica, starețul îi sărută glezna piciorului care ieșea de sub pătură. Apoi ieși din chilie, închizând ușa după el. Hristofor simțea atât de straniu acel sărut, de parcă ar fi fost un grăunte de jăratec, iar el un fitil care luase foc. Peste o oră era în vopsitoria din atelierul de tâmplărie și până seara a terminat tot ce era de vopsit. S-a dus apoi în chilie, a făcut un duș scurt cu apă călduță și a luat dulama cea bună și a așezat camilavca pe creștet și când a auzit clopotele, a mers către biserică. Un sentiment de bucurie și nevrednicie l-a însoțit toată slujba. Se simțea ca ultimul ratat, dar care încă mai avea toate șansele din lume. La finalul slujbei, când starețul i-a chemat pe credincioși la împărtășit, l-a țintit pe Hristofor cu privirea și, din ochi, l-a invitat să vină între cei aliniați la împărtășit. Când a ajuns în fața potirului, după ce l-a împărtășit, starețul s-a plecat spre urechea sa și a șoptit: Hristos a înviat și e în mijlocul nostru. Mai mult zburând decât pășind, Hristofor s-a îndreptat spre ieșirea din biserică. Pe scările bisericii o zări pe femeia cu sandale verzi care ținea o fetiță în brațe și privea spre ieșire. Pe măsură ce se apropia de ea, chipul femeii se lumina tot mai mult și își deschise brațele pentru a îmbrățișa un bărbat care tocmai trecuse pe lângă el. Femeia îl cuprinse pe acel bărbat, își ridică bărbia pe umărul lui și cu ochii închiși îi spuse la ureche în zgomotul puternic al clopotelor: Hristos a înviat, bucuria mea! Auzind, lui Hristofor îi dă dură pe loc lacrimile, lăsă privirea în jos și se afundă în întunericul nopții de înviere, îndreptându-se spre sala de mese. Vă mulțumesc! Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați subscribe.